Pacea Domnului Iisus. Înspre dimineață am avut un vis foarte tainic și totodată foarte adevărat. Se făcea că se pregătea pentru plecare. Poporul Domnului era în pregătire pentru plecare și aștepta răpirea, aștepta revenirea Domnului nostru Iisus pe norii cerului. Și cei mai mulți creștini, cele mai multe vase a Domnului, eram ascunși și ne ascundeam pe sub dărâmături, ne ascundeam pe sub blocuri mari, pe sub poduri, pentru că doar pe acolo mai puteam să ne adunăm și să mai stăm la îndemâna Domnului, ca Dumnezeu să mai vorbească prin prorocie, prin vedenie. Și Dumnezeu ne arăta pas cu pas ce urma să se întâmple, ne vorbea, ne descoperea, chiar ne spunea să ne mutăm precum poporul Israel. De vreme încoace îmi tot arată Dumnezeu și ne tot compară cu poporul lui Dumnezeu Israel. Și parcă eram adunați, eram mai multe surori, erau și frați, erau mulți din multe biserici și eram adunați. Și spuneam, de ce totuși ne adunăm aici? Că încă se poate aduna prin biserici. Și Duhul lui Dumnezeu striga că multe biserici s-au întinat deja. Multe biserici și-au vândut dreptul de întâi născut din pricina faptului că se tem de om, din pricina faptului că prea mulți pun accent pe ceea ce spune omul și prea puțin pun accent pe ceea ce spune Dumnezeu. Și Dumnezeu spunea, eu am promis poporului meu că îl voi păzi și totuși poporul meu se teme. Și atunci zice, vă adun cum își adună cloșca puii pe sub dărâmături, dar tot eu vă păzesc. Erau mulți frați, surori, printre care era și David, băiatul meu, și erau prinși, ne prindeau oamenii lumii, oamenii legii, chiar simpli oameni care nu erau pocăiți, ne părau și ne prindeau și aveau dreptul asupra noastră. Și parcă mai mulți frați, mai multe surori erau prinși și erau legați în lanțuri, în sârme, în funii mari și reprezentau ca un martiraj. Și printre care era, cum ziceam, și David, băiatul meu, și a fost mult timp legat. În momentul ăla cumva s-a dezlegat, a reușit să se dezlege și era plin de sânge, cum tot era chinuit, și toți care erau legați, toți care erau chinuiți, erau plini de sânge și loviți. Am rămas uimită pentru că majoritatea au putut fi dezbrăcați până la brâu, în sus. Și am întrebat pe Dumnezeu, întrebam și spuneam, Doamne, ce reprezintă? Că știu că nu-i bine că-ți dezbrăcați până la brâu. Și Duhul lui Dumnezeu vorbea și spunea, din pricina nevegherilor, din pricina neascultării, din pricina că s-au răzvrătit uneori și chiar s-au întinat cu lumea, oamenii au avut putere să-i dezbrace. Și zice, îmbrăcămintea asta reprezintă puterea mea, reprezintă curățirea mea și trebuie să le spui să vegheze, poporul meu în vremea asta să vegheze, copiii mei să vegheze, ca diavolul să nu poată să-i dezbrace de putere, că asta e lupta lui acum, să dezbrace poporul lui Dumnezeu de putere și să-i fure credința. Și zice, dacă reușește cu lucrul ăsta, cei mai mulți alunecă și cei mai mulți cad. Și
De acolo am plecat, am scăpat și am plecat în alt loc. În alt loc ne așteptau alte surori, alte grupuri de frați, alte grupuri de vase și chiar cu mâncare ne așteptau și ne bucuram, ne-am bucurat și după ce ne-am bucurat, după ce am cântat, după ce Dumnezeu vorbea, ori venit iară oamenii răi și îi prindeau și am rămas uimită că unii frați care cântau cu noi, chiar îi auzeam acolo prorocind, de fapt erau ca și niște spioni și ne dădeau pe față unde ne ascundem. Și veneau oamenii și ne luau și multele surori, printre care era și sora Iulia, au fost prinse, am fost prinse multe surori și multe vase, mulți frați. Și sora Iulia a fost luată. Și am spus, Doamne, de ce ea trebuie să plece? De ce trebuie să o iei pe ea, că ea cunoaște mai bine? Și oamenii ei au spus, tu trebuie să pleci, că tu ești cunoscută deja și tu ești bătrână printre ele și prea multe înveți. Și îmi întrebam pe Dumnezeu de ce trebuie să plece și de ce trebuie să, să fie luată. Și Dumnezeu vorbea că se striga cu glas tare, e o vreme a cernerii. Mi-aduceam aminte de lucrări. E o vreme a alegerii și Dumnezeu alege ce e a Lui, pentru că vor veni vremuri grele și vin. Se pregătesc în ascuns vremuri grele și cei mai obosiți, cei mai trudiți, Dumnezeu și-i duce acasă, pentru că lupta a fost și va fi tot mai grea. Dar Dumnezeu a promis că nu-i va lăsa mai mult decât vor putea duce. Și îmi doream atât de mult să fiu și eu printre cele surori. Și îmi spunea Duhul lui Dumnezeu, încă puțin. Și cel ce vine va veni încă puțin. Mai aveți câteva clădiri să treceți. Și apoi veți vedea că se va sfârși cu totul. Însă se striga cu glas tare, spune poporului meu, că e vremea sfințirii și vremea pregătirii. Doamne, ai milă de noi și ajută-ne. Dumnezeu să ne păzească, să ne păzească copiii, să ne păzească pe cei dragi nouă. Însă mai mult, facă Dumnezeu să nu ne pierdem în vremea asta și să nu ne pierdem credința. Pentru că cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Domnul să vă binecuvinteze pe toți, pe toate.